strada siderurgiștilor, pereții au ochi roșii de miel. Geamurile sunt întotdeauna de metal opac, scrijelit de unghii și de țeste crăpate. Azilul ăsta în care m-ați închis e înconjurat de cristoși din sârmă înghimpată. Mă gândesc la tine și depresia are nume, de pene strivite de avalma între dinți. Pe patul de fier îmi împreunez mâinile ca niște stexe identice. Mi se despică limba. Acum Dumnezeu nu mai e decât o foaie de hârtie. Îmi stor câteva picături de sânge pe ea. Îl hrănesc cu trupul meu. Smul carne din carnea mea. Aud zângănit de instrumente chirurgicale și nu vreau să mă trezesc. Să te văd chircită pe ciment, lângă fereastră, să încep să scriu cu caninii de scus înmuiați în cioburi. Ascult apa de la duș, îmi vine să râd prostește. Părul mi-a crescut până sub fund și te visez cheală înconjurată de câini. Mi se dilată pielea capului, cad frunzele, adormim împărăciți ca o pereche de șerpi. O mângâiem pe bunica pe păr, o mângâiem ca pe o câine vagabond, chelălăind în gară, lingând de grația de pe zidurile WC-ului public. Într-o zi îmi voi pierde mințile, bunicii vor cădea dinții de lapte. Când trec pe lângă cimitir și îmi duc mâna prin păr, mă trezesc cu un pumn de ghemotoace negre. Îmi frec ochii până când încep să mă doară. Mă frig așa de rău încât nu mai pot să mă opresc. Privesc pe la balcoane cearșafurile întinse la uscat, pătate noaptea nunți. Văd cum mireasa își taie degetul mic, iar copiii ies de-a dreptul ciungi și scriu cu mâna stângă. Cu mâna cu care altă dată au cioplit în piatră până au dat de apă. Împrind fustele pe străzile goale.